trecut și astăzi vom face mult promisul Q&A. Adică am primit probabil cam 5 întrebări, probabil. Deci, mulțumesc pentru această sumă de întrebări, deci haideți să începem. Domestos Bleach spune... Stați puțin. Așa. Deci Domestos Bleach spune: de ce te numești City Cat și nu altcumva? Păi eu mă numesc City Cat din cauza că am o pisică foarte drăguță pe care o cheamă Kitty. Și mi-amintește de ea și imagine semnă cu ea, dacă ați văzut-o în promovare pe poza aia de pe ecran. Mă rog, a doua întrebare. Ce îți place să faci în timpul liber? Păi mie îmi place să fac în timpul liber, îmi place să pictez, fiindcă îmi place foarte mult arta. Bine, deci în acel video, primele mele videouri cu concursurile alea, nu știu, încercam și eu să fac ce pot. Îmi place să desenez și dacă mă concentrez extrem de mult pot să-mi iasă niște lucrări foarte frumoase. Stai să vedeți și întrebările, ca să nu ziceți, da. Deci așa. 3. Ce te-a inspirat să faci YouTube? Păi, YouTuberii mei preferați făceau YouTube și nu am mai putut să rezist și am făcut și eu YouTube. Ok. Bine. Și ultima întrebare, cred că era a 4-a. Scuzați-mă pentru sunet. Deci, a 4-a întrebare este: de ce nu mai faci promovări? Păi eu nu mai fac promovări fiindcă mi-a timp. Și da, de-aia nu mai fac, deci să nu vă supărați. Ok, și Păpuși Vlog Păpuși, probabil asta e ultima. Păpuși Vlog Păpuși. Câți ani am? Eu am 10 ani și da, mă rog. Deci sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut să dați un like, un share și un subscribe și noi ne revedem data viitoare cu un nou video. Pa, pa!